Bine te-am regăsit! Astăzi îți voi relata o poveste adevărată. Și cum am fost eu, mesagerul pentru ghidul spiritual al prietenei mele. Înainte de a începe, îți transmit să-ți găsești întotdeauna timp pentru sufletul tău și conectează-te la energia supremă. Ai încredere în tine și urmează-ți instinctul. Povestea de mai jos este reală, este povestea mea, experiența mea, deci nu spun povestea altei persoane pe care am auzit-o undeva. Și tu poți fi mesagerul cuiva și tu te poți conecta cu ghidul tău spiritual. Fii atent la mesaje, fii atent la gândurile tale, nu vor fi întâmplătoare. Fii atent la sentimente, fii atent la senzații și fii atent la ce îți transmite corpul tău. Îmi place să-ți transmit că ghizii noștri spirituali sunt foarte energici. De multe ori sunt foarte jucăuși și chiar glumeți. Întotdeauna ne sunt alături cu iubire. Ne transmite că luăm totul foarte în serios și ne producem tristeți fără rost. Ne facem rău fără rost, uitând să glumim, să râdem, să ne jucăm, indiferent de vârsta pe care o avem. Pentru că viața este frumoasă, jucăușă, glumeață, acesta este mesajul lor pentru noi. De multe ori mesajul pe care ni-l transmite ghidul nostru spiritual este necesar să-l interpretăm, pentru că nu întotdeauna trebuie luat așa cum îl primim. Vei învăța și tu să deslușești mesajele, iar dacă îți este greu, îi poți transmite ghidului tău spiritual să te ajute pentru a le înțelege. Nu ești singur, nu vei fi niciodată singur și nu vei vorbi singur niciodată. Asta să nu uiți. Am numit povestea de astăzi Întâlnirea. Este întâlnirea mea energetică vorbind cu ghidul spiritual al prietenei mele. Într-o zi de vară toridă stăteam în salon, cu aerul condiționat mergând. Eram pe canapea și citeam. La un moment dat am avut sentimentul că nu sunt singură, că cineva este cu mine, cineva cald. Simțeam o energie ca unui copil, dar care dorește să-mi transmită ceva. Nu era prima dată pentru mine când simțeam astfel de energie și știam că întotdeauna se finalizează cu un mesaj pe care urmează să-l transmit. Așa că, la început, nu am vrut să iau în seamă. Mi-am schimbat locul și mi-am continuat cititul. Însă, nu mă puteam concentra pe citit. Eram distrasă, eram chemată să mă joc, pentru că am perceput o energie jucăușă lângă mine, ca unui copil care are chef de joacă. Iar mie nu-mi dădea pace. Am știut că nu o să fiu lăsată în pace. În acel moment, m-am oprit din citit. Mi-am întors privirea instinctuală în partea dreaptă și am întrebat cu voce tare, fără să-mi dau seama, da? Bine, ce vrei? Am un mesaj pentru... Și mi-a spus un nume. Persoana este prietena mea. Ok, și am spus eu. Care este mesajul? Ce trebuie să-i spun? Transmite-i că sunt ghidul ei. Numele meu este... Începe cu V și trebuie ca mesajul să ajungă la ea. Trebuie să știe. Ok, am spus eu, continuând cititul, crezând că un astfel de mesaj o să-l țin minte. Însă nu mi-a dat pace și simțind cum mă bate jucăuș pe umăr, mi-a spus, notează acum că o să uiți. M-a îndemnat, m-a rugat să nu mă îndepărtez
că o să uit, ci mai degrabă pot să rup un colț din cartea pe care o citesc și o am în mână. Așa am făcut. Pe colțul de hârtie rupt din carte mi-am notat numele ghidului ei spiritual. Am făcut și o fotografie cu intenția de a-l transmite pe WhatsApp și să nu merg până la ea. Dar mi-a spus hotărât, astăzi. Așa că m-am conformat, am luat bilețelul, m-am urcat în mașină și am plecat. Pe drum m-am tot gândit cum să-i transmit eu așa ceva. O să creadă că am luat-o pe arătură, mai ales că noi nu avusesem vreo discuție legată de ceva spiritual, pentru că o știam refractară. Ea de bună doar ce spune preotul și nu alte bazaconii, cum le numește ea. Așa că tot drumul mi-am făcut scenarii, cum să-i spun, ce reacție o să aibă, cum o să mă simt eu, cum o să mă privească și tot de astea. Și că mă gândeam că aveam totuși o misiune complicată. Și că o să-mi spună, o să-mi trântească niște vorbe de ocară care bineînțeles că nu o să-mi placă și nu ar fi fost prima dată, nu din partea ei. Așa credeam, eram atât de speriată. Timpul s-a scurs repede, nu este o distanță prea mare între noi. Când am ajuns, am intrat în curte, prietena mea era în curte și când am văzut-o, am știut că pot să-i transmit fără probleme. Am știut. Așa că am spus-o dintr-o răsuflare. Am un mesaj pentru tine și nu știu cum să zic. Am rugat-o totuși să se așeze. Ea s-a conformat. I-am înmânat colțul de hârtie din cartea mea și pe care era scris ceva ce părea a fi un nume care nu semăna cu ceva cunoscut. L-a citit totuși cu voce tare, s-a uitat din nou la el și m-a întrebat, este pentru mine? Da, este numele ghidului tău spiritual, am spus eu repede, să scap. A urmat o pauză scurtă și în secunda următoare, prietena mea a început să plângă zgomotos. M-a luat în brațe, mi-a mulțumit și mi-a spus că avea nevoie de așa ceva. Am plâns și eu, bineînțeles. Am plâns împreună. Mai târziu, cu toată emoția și cu timiditate, m-a întrebat ce sau cum trebuie să facă. Iar eu i-am spus că trebuie să se comporte normal, să vorbească normal, ca și cum stă de vorbă cu un prieten de suflet. Să-i transmită ce dorește, cum dorește, să fie deschisă la mesaje și să se conecteze exact așa cum simte. Vă imaginați că am răsuflat ușurată inima, simțeam că îmi iese din piept de bucurie. Este greu de redat emoția unui astfel de moment. Am plecat, ne-am despărțit, m-am îmbrățișat din nou. Mi-a mulțumit încă o dată, mi-a spus încă o dată că avea nevoie de așa ceva și am plecat acasă. La ceva vreme mi-a transmis cu bucurie că a reușit. Bucuria ei era o bucurie pe care am simțit-o ca pe ceva dintr-o altă dimensiune. Avea o energie aparte, nu știu cum să explic. A reușit să se conecteze fără eforturi, fără emoții. Uitase îndrumările pe care le-am dat când mi le-a cerut și nu mai m-a sunat. Dar a făcut așa cum a simțit și foarte bine a făcut. Această poveste este o poveste pentru fiecare. Faceți așa cum simțiți. Trăim vremuri la care trebuie să ne deconectăm. Trăim vremuri în care este necesar să ne urmăm instinctul, să ne urmăm inima. Iar când îți dorești ceva cu adevărat, când crezi cu adevărat, totul este posibil.
Urmează-ți inima. Îndrumarea sau mesajul, cum vrei să-i spui, acestei povești este: găsește-ți timp pentru tine și găsește-ți timp să stai de vorbă cu ghidul tău spiritual sau sfătuitorul tău, numește-l cum vrei tu. Ai încredere că vei primi mesajul pe care îl aștepți sau mesajele pe care le aștepți. Nu uita că toți suntem călători în această viață, iar universul este guvernat de legi spirituale pe care suntem încurajați, nu obligați, să le respectăm. Legea liberului arbitru este una dintre ele. Rămâi cu bine, cu mult drag pentru voi.